Bună ziua și bine v-am regăsit! Haideți să vedem de această dată ce vor să ne spună cărțile de tarot în legătură cu situația voastră. Hai să vedem. Bun. Păi, în primul rând aici văd că vorbim despre zodii de foc, zodii de pământ, câteva zodii de apă, dar avem și zodii de aer. De apă sunt destul de puține, dar eu v-am spus că cam la fiecare etalare avem elemente din toate zodiile, doar că depinde acum de ce spune etalarea, nu neapărat de zodii, pentru că dacă ar fi să luăm două persoane din aceeași zodie, o să constatați că sunt două persoane diferite. Nu sunt toate persoanele din zodia respectivă la fel. Dar, dacă voi vreți să vă orientați după zodie, este o altă discuție. O să mut un pic camera să vadă mai bine cărțile. Perfect. Aici văd că voi vă simțiți cumva amenințate, vă simțiți cumva, nu știu, poate nu în mod că această persoană vă amenință într-un mod direct sau vă șantajează într-un mod direct, dar cumva cred că prin limbajul corpului, prin modul de exprimare, aveți acele momente în care această persoană simțiți că vă amenință, simțiți că este nemulțumită de voi, simțiți că, nu știu, vă dă așa o stare mai negativă. Dar, în același timp, voi sunteți persoane foarte entuziaste, chiar copilăroase, aș putea spune, în anumite momente, dar, bineînțeles că se poate întâmpla să aveți și un comportament mai impulsiv sau poate că cealaltă persoană are acest comportament impulsiv. Este vorba despre o persoană care preia inițiativa și face chiar primii pași. În primul rând, această conexiune dintre voi și persoana voastră, pentru că n-aș vrea să mai folosesc această persoană, pentru că mi-ați atras atenția să nu mai spun această persoană, o să spun persoana voastră. Da? Așa. Relația cu persoana voastră a început printr-o conexiune bazată pe plăcere și cred că și în acest moment încă este vorba despre această conexiune. Asta nu înseamnă că nu există și sentimente. Ba da, există și sentimente, dar este bine că încă există și atracție fizică între voi și persoana respectivă. În schimb, aici văd că persoana voastră nu prea este deschisă la compromisuri, ci mai degrabă aș spune că își dorește să facă lucrurile în felul său, relația să meargă așa cum o gândește și de multe ori nu cred că vă spune ceea ce gândește. De ce spun acest lucru? Pentru că văd că gândurile sale sunt undeva așa în neant și nu sunt aproape în a vi le comunica. Aici n-ar fi nimic exclus, doar să vă treziți cu persoana că vă spune
Peste o săptămână plec nu știu unde, peste 2 zile plec în delegație, mâine merg, nu știu, că face ceva, dar e ceva care poate vouă nu vă face plăcere și cumva parcă vă spune pe ultima 100 de metri planurile sale. Persoana voastră se gândește dacă să continue sau nu această situație, această relație. Haideți să vedem cu alt pachet de cărți. Se gândește să continue această relație? Hai să vedem. Păi da, asta este bine. De ce? Pentru că, într-adevăr, această persoană se gândește să continue relația cu voi, chiar dacă sunt destul de multe probleme în această relație. Și chiar își dorește să vă cucerească cu fiecare zi care trece. De ce? Pentru că această persoană își dorește să fie în permanență un cuceritor. Ceea ce este bine aici este faptul că își dorește să vă cucerească pe dumneavoastră tot mai mult și tot mai mult, nu alte persoane. Într-adevăr, există oscilații de comportament la această persoană. Se poate întâmpla să fie o persoană duală, cum ar fi Zodia, Gemeni, Balanță, Pești, da? Dar și să fie momente în care să stea să se gândească destul de bine ce să facă. Astăzi are un anumit comportament, mâine are alt comportament total opus și voi să nu mai știți ce să credeți și cum să considerați că face această persoană, care este de fapt partea pozitivă și care este partea negativă, pentru că dacă face ceva negativ și îi atrageți atenția, imediat schimbă cumva vorbele în așa fel încât și partea negativă să pară ceva pozitiv. Ideea este că, indiferent de comportamentul acestei persoane până în acest moment față de voi, cumva situația se întoarce, dar în favoarea voastră. Adică cumva voi vă puteți folosi de acel comportament chiar și negativ al persoanei respective. Aici, această relație, dacă întrebați dacă este o relație destinată, o relație karmică, aș putea să spun că da, este o relație karmică, o relație din care voi aveți destul de multe lucruri de învățat. Aici, în primul rând, cred că este lecția de a fi un pic mai egoiști, nu că să fiți zgârci sau un egoist din ăla dus la extrem, da? Dar trebuie să analizați un pic, cred că lucrurile din mai multe puncte de vedere, și din punct de vedere sentimental, și din punct de vedere financiar, și din punct de vedere pentru că voi cred că sunteți persoane care dați crezare foarte ușor tuturor. Iar acum cred că a venit momentul să analizați întâi persoanele, vorbele, faptele și mai apoi să vedeți dacă merită să aveți încredere în vorbele și faptele persoanelor din jurul vostru. Într-adevăr, în viața voastră s-au repetat foarte multe lucruri, pentru că nu ați, încă de la prima persoană care s-a purtat la fel cu voi, nu ați înțeles ceea ce era de înțeles. Această persoană nu este că nu este în stare să ofere acea iubire de care voi aveți atât de multă nevoie, dar din cauza situației pe care a trăit-o în copilărie și nu are acel sentiment de trădare și n-ar fi nimic exclus ca această ca persoana voastră să vă fi spus că are impresia că îl trădați, o trădați sau o mințiți cu ceva sau îl mințiți cu ceva sau ceva de această natură, ceva legat de treaba asta, pentru că, așa cum am spus, încă din copilărie sau din tinerețe a fost
trădat. Chiar de poate nu în sens de înșelat neapărat, ci trădat poate din alte puncte de vedere. Acestei persoane este foarte greu să gândească lucrurile puțin ăsta și încă jonglează cu acest aspect dacă poate să aibă încredere în voi sau nu poate să aibă încredere în voi. Însă, până la urmă, bineînțeles că lucrurile se vor clarifica. Hai să vedem cum se vor clarifica aceste lucruri din punctul său de vedere. Frumos, se va clarifica destul de frumos și o să vă și explic de ce. Pentru că, în primul rând, veți primi un mesaj din partea acestei persoane. Un mesaj în care persoana voastră vă spune foarte clar că își dorește să aibă mai multă stabilitate, mai multă siguranță, iar toată această siguranță și stabilitate o poate simți alături de voi. Dar asta nu înseamnă că va lăsa scutul în totalitate jos, ci exact așa cum arată și această carte, îl lasă jos, dar cu mâna rămâne în permanență pe scut. Și la fel are, dacă se poate, și o oglindă prin care să vadă, să vă urmărească absolut peste tot pe unde mergeți, ce faceți, cum faceți și oarecum dacă este cazul să își impună autoritatea și forța. Este genul de persoană care spune că lasă garda jos, dar puțin de atenție că nu o lasă așa de jos cum ați vrea voi sau cum vă doriți voi, pentru că cumva voi în această situație, în această relație, vă simțiți un pic constrânse de cealaltă persoană și probabil că o să aveți o discuție în care această persoană dă un pas în spate. Dar asta nu înseamnă că acel pas pe care îl dă în spate îl dă în totalitate, ci vrea să vadă până în ce punct mergeți voi. E bine ca de la un punct respectul de sine trebuie să cântărească mai mult decât sentimentele pentru această persoană, dar sau pentru persoana voastră. M-am obișnuit cu această persoană și mi este greu să spun acum persoana voastră, dar în timp o să mă obișnuiesc și sper să aveți răbdare pe tema asta. Bun. Da, deci aici această relație, dacă vă doriți cu persoana voastră, da, puteți să o continuați, dar este o relație în care în permanență va trebui să stați un pic atente. De ce? Pentru că această persoana asta are momente în care dă un pas înapoi, dar nu îl dă în totalitate. Vă lasă un pic de libertate doar ca să vadă modul în care acționați și în funcție de acțiunile voastre menține acel pas înapoi sau își impune din nou autoritatea și forța. Da? Deci aici trebuie să, așa cum am spus, să fiți mereu în gardă. Bun, hai să vedem totuși sentimentele acestei persoanei voastre pentru voi. Sentimentele. Hai să vedem, să extragem din acest pachet de cărți sentimentele. Le și întind așa. Hai să vedem cum sunt foarte mari și mi-e greu să le amestec, dar vom reuși până la urmă. Sentimentele din partea acestei persoane voastre pentru voi există și sunt sentimente de stabilitate, ceea ce este foarte bine. Și chiar la un moment dat, această persoană sau persoana voastră se va deschide mult mai mult față de voi și chiar va fi o relație de lungă durată, o relație
și mult dorit, aș putea spune, persoana voastră chiar în timp și cu răbdare va face schimbările necesare. Dar dacă așteptați să facă schimbări de la o zi la alta sau poate de la o lună la alta, să știți că aceste schimbări nu vin, ci schimbările vin în funcție de siguranța pe care i-o oferiți voi. Pentru că, așa cum am spus, această persoană a fost mult timp trădată, iar acum îi este greu să aibă încredere chiar și în voi. Depinde de fiecare dintre voi acum dacă puteți sau nu puteți să mai aveți de-a face cu această persoană, dacă puteți să-i mai dați sau mai aveți răbdare sau nu cu persoana voastră. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!